Nu, bun, să vedeți ce pățesc cu fir de 8 lei. Deci 8 lei am dat pe firul ăsta, ca să se vede aici. Mi s-a agățat și mă așteptam să rupă, să pot să-mi iau montura, să dezgâți ceva de acolo. Deci nu pot, pur și simplu. Fir de 8 lei, uite. Și la set am dat 33 de lei la noi, la piață, la Ruși. Uite. Și la seta, mulinetul tot așa, vreo până 40 de lei. Nu știu ce firmă, nu mă interesează. Altceva, fir de 8 lei, frate, deci uite cum face lanseta. Cu 30 de lei. Păi cu asta scoți dinozauri din apă. Nu vă auzi? Eu nu zic. Acum când vor fi buni și prețul și lucruri scumpe și bun, într-adevăr. Dar am rămas șocat cu fir de 8 lei și uite ce îi face. Nu se rupe, frate. Nu se rupe nici mulineta, lanseta. Nu se rupe nimic. I-am dat, l-am tras stânga, l-am tras dreapta. Nu mă lasă, pur și simplu. O să o tai până la urmă montura, că n-am ce să-i fac, da? Zic așa, uite cât poate să țină, că zic să rupe, eram curios să văd cât poate să țină lanseta asta la 30 de lei și fir la 8 lei. Uitați și voi aici, eu chiar vreau să-i fac un test să o rup. Și uite ce aici, frate, deci forța aici cred că sunt peste 20 de kg forță. Da, joacă o pastă. O să mă duc să o tai, să-i tai firul și asta e. Dar să știu de acum încolo să-mi iau tot fir din ăsta, chiar își face treaba. Și subțirii de 0,14 cred că era. Și ce să duc pe aici. Asta vreau să vă prezint. Ce poate să fac cu lanset la 30 de lei și un fir la 8 lei. Da, jucați-vă cu astea. Gata, salut!